Ok, subiectul de astăzi este noi iubim cuvântul lui Dumnezeu. Suntem la seria care vorbește despre iubirile noastre ca și biserică. Și chestiile astea sunt, știți că ADN-ul nostru conține lucrurile cele mai de bază de ale noastre și conține de fapt totul într-o formă foarte, foarte micuță. Și bisericile noastre, bisericile River and Bountiful, în Plymouth, online, Biserica Română, vor crește cu același ADN. Amin? Deci una din iubirile noastre a fost noi iubim. Care a fost primul? Iubim să ne închinăm. Despre asta am vorbit săptămâna trecută. Și știți de ce noi de fapt ne închinăm? Cum ne închinăm? Și poate oricine să te critice de acum înainte, tu o să-i spui: scuză-mă, Gheorghe, nu tu ai murit pentru mine, nu tu ai atârnat pe cruce pentru mine și eu nu ție mă închin. Eu mă închin lui Isus. El a suferit pentru mine. El a suferit cele 39 de biciuri. Dacă primea 40, muria. A fost așa de aproape. El a murit. A murit pentru mine. Eu lui mă închin. Și de asta o să mă închin cu tot ce pot. Cu toate expresiile mele, o să-mi ridic mâinile, o să sar cât pot. Nu, indiferent de ce obosit sunt. Pentru că eu lui mă închin. Deci, Gheorghe, Liliana, servus! Dacă vrei să vii cu mine, e bine. Dacă nu vrei să vii cu mine, eu mă duc înainte. Eu mă închin lui Dumnezeu. Și știți ceva, fraților? Experții deja au criticat bisericile pentecostale și pentru modul în care noi ne închinăm, pentru manifestarea prezenței lui Dumnezeu. Cine e Gheorghe? Să mai critice. Dacă am rezistat criticii experților, deci de asta noi iubim să ne închinăm, pentru că Iisus a plătit totul pentru noi. Amin? În al doilea rând, noi iubim cuvântul lui Dumnezeu. Și am 3 puncte. Scurt și la subiect va fi. Promit că nu o să ne plictisim astăzi împreună. Punctul numărul 1 este că dacă îl iubesc pe Iisus, iubesc cuvântul Lui. Eu am fost în medii destul de carismatice și când oamenii plâng cu lacrimi amare: Doamne Iisuse, te iubesc! Doamne Iisuse, te iubesc! Nu este nimeni ca tine, Doamne, te iubesc! Te iubesc! Dar câți dintre voi știți că dacă suntem în neascultare de El, asta e o contradicție imensă pe care noi o facem. De multe ori știm cum să răspundem atmosferei. Pentru că dacă acum aș chema pe Daniel să cânte la orgă, ea poate să producă atmosferă care să producă emoții și să Doamne, te iubesc. Dar dacă este neascultare în viața noastră, acolo ceva e întrerupt. Firul e întrerupt. Iubirea mea față de Dumnezeu înseamnă că iubesc cuvântul Lui. Și vreau să vă spun asta din Biblie. Ioan 1:4 spune că Iisus este cuvântul lui Dumnezeu întrupat. La început a fost cuvântul și cuvântul a fost Dumnezeu. Amin? Și cuvântul s-a întrupat între noi și El a fost lumina lumii. Deci asta spune Ioan 1. După aia Ioan 14:21 spune: cel care păzește poruncile mele mă iubește. Deci noi vrem astăzi să fim oameni care păzim poruncile Lui. Pentru că știu că știți, așa mulți români pe care îi întâlnesc, chiar și pe stradă în Exeter: tu ce ești? Eu sunt baptist. Tu ești creștin, tu ce ești? Eu sunt catolic. Eu sunt creștin, dar sigur, dar iubesc pe Dumnezeu. Ce ești? Ortodox. Super, unde mergi la biserică? Păi, eu nu merg la biserică. Păi, ai Biblie acasă? Dar eu cred. Da, eu îmi fac cruce. Undeva e un disconnect, știi? E o disconecție și trebuie să înfruntăm realitatea și să vedem, eu trebuie să fiu un om al cuvântului lui Dumnezeu. Și nu vreau mesajul ăsta de astăzi să rămână undeva în teorie. Vreau să-l aduc un pic la nivel foarte, foarte practic. De la
o întrebare reală care ne punem din tinerețe. Doamne, ce vrei cu viața mea? Ce ai Tu cu viața mea? Eu am avut 11 ani când comunismul a căzut și au venit mulți misionari în România și atunci își puneau mâna peste tine și spuneau: Liana, Dumnezeu are un plan mare cu viața ta. Dumnezeu are un plan cu viața ta. Unii spuneau plan mare, unii spuneau doar plan. Orice era bine pentru mine. Dumnezeu are ceva pentru mine. Și atunci l-am întrebat: Doamne, ce ai pentru mine? Și țin minte că am citit o carte de Gloria și Kenneth Copeland care spunea: voia lui Dumnezeu pentru viața ta. A fost prima mea carte care am citit-o și a fost super pentru mine, pentru că mă provoca să întreb pe Dumnezeu ce ai pentru viața mea. Și de asta l-am întrebat pe Emma astăzi. Emma, ce simți că Dumnezeu are pentru viața ta? Pentru că trebuie întrebarea pusă. Maria, Dumnezeu are ceva super pentru viața ta. La fel pentru Vali, la fel pentru Conil, Daniel, Sara, Jason, Vali, Benny, Ligia, Maria. Pentru toți, Teo, scuze-mă, pentru toată lumea. Dumnezeu are ceva pentru tine și nu este nimic care... Iisus a spus, mâncarea mea, ceea ce îl împlinea pe Iisus era să facă voia lui Iisus. Doamne, care este voia ta? Și atunci când Dumnezeu îți vorbește, aia devine... Deja începi să iubești cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu mi-a vorbit, asta vreau să fac. Și asta dovedește iubirea ta pentru Iisus. Nu e ceva de renume. Eu sunt creștin. De gust ortodox sau de gust catolic sau de gust pentecostal. Exact. Eu sunt un creștin al cuvântului lui Dumnezeu. Eu iubesc cuvântul lui Dumnezeu. Amin? Cum vrea Dumnezeu să-mi cresc copiii? De multe ori întâlnesc părinți care sunt creștini, dar într-un fel tot timpul este o scuză. De ce nu vin la biserică și de ce nu-și aduc copiii la biserică? Eu sunt mamă și știu cât e de greu să-ți aduci copiii la biserică. Știu cât e de greu să organizezi babysitter, să stea cineva. La momentul de față, cineva e cu Daniela, pentru că copiii se obosesc și mai ales că e seara. Dar dacă vreau, e posibil. Dacă vreau, ceva e posibil. Și admir pe Ligia că își aduce copiii la biserică. Admir pe Maria că își aduce copiii la biserică. Pentru că nu e ușor. Dar văd părinți care nu își aduc copiii la biserică și știți cum? Ajunge copilul la 14 ani și după aceea nu mai vine la biserică pentru că el a învățat că biserica e chestie opțională. Mesajul a fost de la părinți: dragă copile, când crești mare, tu vei fi liber să alegi. Dar de fapt de acum ești liber să alegi. Fără să aibă înțelepciunea care spune: prostia e legată și nebunia e legată în inima copilului. Dacă nu-l înveți, o să zice că nu alungă nebunia și prostia din inima lui. Zici că oamenii nu citesc aceeași Biblie. Și atunci oamenii, de când e copilul mic, pe copilul să aleagă. Păi n-are cum să aleagă dacă e prostia în inima lui. O să aleagă prostia. Și ajunge copilul la 14 ani și afli că e însărcinat, nu mai vine la biserică. Dumnezeu pentru el e o noțiune foarte opțională. Pentru că n-ai stat să te întrebi: Doamne, cum vrei să-mi cresc copii? Ce spune cuvântul Tău despre a fi părinte? Biblia spune: învață-l pe copil de când e mic calea Domnului și când crește nu se va îndepărta de la ea. Și atunci când eu îi spun copilului meu: biserica și Dumnezeu e nenegociabil, atunci îi instilez copilului o idee că Dumnezeu e Dumnezeu. O frică de Dumnezeu foarte sănătoasă. Și poți să spui: biserica unde merg e o biserică moartă și biserica unde merg și aia e o scuză. Dar noi suntem o biserică vie, amin? O biserică în care cuvântul lui Dumnezeu este viu. O biserică în care cuvântul lui Dumnezeu, cel profetic, vine și își face lucrarea, cum a fost în laudă și închinare. În seara asta o să vedem noi săptămâna asta cum Dumnezeu rupe puterea datorilor financiare. Suntem o biserică vie pentru că cuvântul lui Dumnezeu și prezența lui e aici. Și aici când îi aducem pe copiii noștri, vor crește și vor vedea puterea lui Dumnezeu. De asta am văzut cu pastorii Michael și cu Marian. I-am văzut pe Grace și pe Greg. Grace avea 11 ani și Greg avea 9 ani când am venit aici, acum 12 ani. Copiii ăștia, nu că nu au avut luptele lor,
Dar ei sunt biserică și nu numai că sunt biserică, îl slujesc pe Dumnezeu. Deci eu am văzut că funcționează modelul ăsta. Și eu știu că dacă ascult de cuvântul lui Dumnezeu, copiii mei vor fi binecuvântați, amin? Copiii tăi vor fi binecuvântați. O altă întrebare e, ce spune Biblia despre bani? Ce pot să fac cu bani? De asta noi tot timpul aducem cuvântul lui Dumnezeu despre dărnicie. Sunt lucruri foarte practice. Și astăzi, săptămâna asta, aș vrea să foarte practic să-L întrebăm pe Dumnezeu, Doamne, care este planul Tău cu viața mea? Începe să-mi vorbești. Dumnezeu nu o să spune într-o dată tot, că e mult. Planul e mare, amin? Dar hai să întrebăm pe Dumnezeu, Doamne, ce ai pentru viața? Descopere mai mult. Descopere mult următorul pas. Ajută-mă să te ascult, deschide-mi urechile ca să aud. Amin? Și al doilea lucru e Doamne, cum vrei Tu să tratezi banii? Începe să vorbești în mod practic. Cum vrei Tu să tratezi finanțele mele? Ca să văd, ca să pot să umblu în mod practic în libertatea care Tu mi-ai dat-o duminică la biserică. Amin? Cu un cuvânt profetic e foarte interesant că cuvântul profetic când vine îți zdrobește ceva, pentru că e ungerea lui Dumnezeu care zdrobește jugul, amin? Dar urmează ca noi să umblăm în el. Biblia spune că noi umblăm în mântuirea noastră. E ceva practic în care noi trebuie să pășim. Amin? Deci punctul 1 a fost, dacă îl iubesc pe Iisus, iubesc cuvântul Lui. Al doilea punct este că prin cuvântul lui Dumnezeu eu ajung să-L cunosc pe Dumnezeu. Eu când ce zici? Da, prin cuvântul lui Dumnezeu eu ajung să-L cunosc pe Dumnezeu. Foarte mulți oameni vor să spună, sunt multe și pe aici, Doamne, am întâlnit foarte mulți oameni, toate religiile, orice e acceptabil, tot ce zboară se mănâncă. Știi cum spune românul? Sunt multe drumuri care conduc la Roma. Sunt multe căi care duc la Dumnezeu. Și exact asta e strategia diavolului. Diavolul vrea să te dilueze într-un așa mod în care să nu mai vezi nimic clar. Și în special în țara asta și în România, dacă spui ceva franc și dacă spui ceva direct, e văzut ca și aroganță și e văzut ca și mândrie. Cine te crezi să spui așa? Dar cum de ești așa de sigur? Dar cum să nu fiu sigur? Dacă cuvântul lui Dumnezeu spune că Isus este calea, adevărul și viața, nu Confucius, nu Mohamed, nu Gandhi, nimeni. Isus este calea, adevărul și viața. Și acum oamenii ne așteaptă ca noi să fim îngăduitori și inclusivi. Eu nu o să-l includ pe diavol. Îmi pare foarte rău. Eu sunt inclusivă față de oameni și vreau să-i atrag pe toți oamenii, dar când e vorba de confesiunea credinței mele, nu-s diluată. Isus este calea, adevărul și viața. Doar prin cuvântul lui Dumnezeu îl pot cunoaște pe Dumnezeu. 1 Ioan 2:3 spune, și prin aceasta știm că îl cunoaștem, dacă păzim poruncile Lui. Cu alte cuvinte, dacă medităm la cuvântul lui Dumnezeu și cunoaștem poruncile Lui, amin? Cum știm altfel care sunt poruncile lui Dumnezeu dacă nu citim cuvântul lui Dumnezeu, dacă nu îl cunoaștem? Așa cunoaștem pe Dumnezeu. Și e foarte interesant că de multe ori gândirea noastră, într-un mod foarte practic, gândirea noastră e contrară cuvântului lui Dumnezeu. Și chiar în zilele trecute vorbeam cu cineva care a spus, mă lupt cu gândurile mele, mă lupt cu gânduri că nu sunt bună de nimic, mă lupt cu gândul care spun că nu sunt acceptată, că oamenii se uită la mine cu suspiciune. Mă lupt cu gândurile astea negative. Porunca lui Dumnezeu spune să nu ai alți Dumnezei în afară de mine. Și când credem minciuna diavolului deasupra cuvântului lui Dumnezeu, noi îl facem pe diavol Tatăl nostru și Dumnezeul nostru. Și nu ascultăm porunca lui. Deci să credem lucrurile negative ale diavolului înseamnă idolatrie.
Amin? Și înseamnă că în mod practic noi trebuie să schimbăm direcția gândurilor noastre și să mergem cu cuvântul lui Dumnezeu. Și țin minte că ascultam pe Joyce Meyer care spunea despre lupta minții și zicea că stătea pe WC și Dumnezeu a vorbit. A spus, Joyce, în relația asta suntem numai noi doi, da? Cineva trebuie să se schimbe. Și Joyce l-a întrebat pe Dumnezeu, dar Doamne, cine? Nu Dumnezeu. Dumnezeu e drept. Dumnezeu e just. Dumnezeu e drept. În Dumnezeu nu este umbră de schimbare. Așa spune Biblia. Deci noi trebuie să ne schimbăm. Și cere efort să ne schimbăm. Amin? Și cere prin a începe să cunoaștem cuvântul lui Dumnezeu și ce spune despre ce spune Dumnezeu. Așa cunoaștem pe El. Amin? Punctul numărul 3 și ultimul punct. Spune că cuvântul lui Dumnezeu nu se întoarce la El fără rod. Dacă noi vrem o transformare în viața noastră, de multe ori ne întrebăm, 2012, vine 2012, vine acum Crăciunul și vine și anul nou, când toți ne facem hotărâri noi și rezoluții noi de început de an. Și de multe ori mă gândesc, în unele aspecte ale vieții, nu s-a schimbat nimic aici, nu a fost niciun progres în domeniul ăsta, n-a fost niciun progres. Și de multe ori a fost cazul ăsta cu finanțele mele și a trebuit să stau în oglindă și să mă uit la problema asta în ochi, să spun, a venit și anul ăsta și nu s-a schimbat nimic în finanțele mele. Tot am datorii la cel puțin 3 oameni, tot am datorii la bancă, nu s-a schimbat nimic. Ceva trebuie să se schimbe. Și cine-i de vină? Sunt într-o biserică care de duminică se vorbește despre cuvântul lui Dumnezeu și ungerea lui Dumnezeu este acolo. Cum se face că eu n-am accesat ungerea asta? Cum se face că eu n-am aplicat ceva? Ceva nu s-a întâmplat. Am stat sub ungerea lui Dumnezeu, ca și Adam, care a fost creat de Dumnezeu, a fost în prezența lui Dumnezeu, dar până când Dumnezeu nu și-a pus gura lui și n-a suflat viață peste el, nu s-a întâmplat nimica. Poți să fii mort în prezența lui Dumnezeu. Poți să fii ca și o poți să fii ca și o pâine fără aluat, fără drojdie, atât. Fără drojdie, să nu crești în prezența lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu e drojdia care face să creștem. Care face să creștem. Și atunci când stăm în prezența lui Dumnezeu, crește. Și noi trebuie să aplicăm cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că fără cuvântul lui Dumnezeu este viața care începe să lasă ca cuvântul să prindă rod. Amin? Și dacă noi nu suntem plini de cuvântul lui Dumnezeu, nu se va întâmpla nimic. Biblia spune, este un verset extraordinar în Ieremia 1:11. Spune, cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Ce vezi? Ce vezi, Beni? Ce vezi, Ieremia? Eu am răspuns, văd un veghetor. Beni, imaginează-ți că Dumnezeu te întreabă ce vezi. Și tu poți să spui, văd un veghetor, văd un înger. Biblia spune că îngerii sunt duhuri care ne slujesc fiilor neprihănirii. Cu alte cuvinte, când noi vorbim ceva, ei sunt cei care împlinesc acel cuvânt. Nu sunt duhuri care îți aduc ceai și cafea când ești obosit. Sunt cei care așteaptă să audă cuvântul lui Dumnezeu ieșind de pe gura ta. Și ei merg și îl împlinesc. Pentru că versetul următor spune, și Domnul mi-a zis, bine ai văzut, Benișor, căci eu veghez asupra cuvântului meu să-l împlinesc. Și în viața mea, în momentul în care am aplicat cuvântul lui Dumnezeu la finanțele mele, Dumnezeu a început să funcționeze, Dumnezeu a început să lucreze pentru mine. Când am spus, în numele lui Iisus, eu sunt semănătorul din 2 Corinteni,
Și Dumnezeu îmi va da sămânță. Săptămâna asta, Doamne, îți mulțumesc pentru sămânță. Săptămâna asta primesc sămânța aia în viața mea ca să pot să dau, ca să pot să secer în numele Lui Isus. Și de multe ori am încercat să și forțez pe oameni. Să forțez pe oameni, hai că cuvântul ăsta e pentru tine și ascultă la predica cu tare. So i-am lăsat la Andrei cartea cu capitolul și subliniat, știi? Să vadă. Dacă omul nu aplică acel cuvânt, nu o să se întâmple nimic. Și de multe ori văd că omul se duce la prăpastie și văd că de cât îi spun, nu mai gândi gândurile alea negative, nu mai lăsa pe diavol să-și facă un cuib în mintea ta, nu mai continua, ridică-te și scutură-te de minciunile diavolului. Și oamenii tot scuzea, tu nu știi că te-i de greu, că tu nu știi că iar am făcut o greșeală și vezi că tu-s de prost, vezi că nu pot să fac nimic bine. Și așa bine mi-a zis tata că nu-s bun de nimica. Nu se pot să stric prăpastie. Nu te duci acolo, prăpastie. Nu mai fă un pas, prăpastie. Dacă oamenii nu încep să aplice cuvântul lui Dumnezeu, și oamenii de multe ori vin la biserică, îs pe drum în jos, vin la biserică și tot nu aplică cuvântul lui Dumnezeu și pun vina pe biserică. Apoi m-am dus la biserica și nu m-a ajutat nimeni și tot aceeași negativitate, știi, tot. Nu este nici un pic de dragoste în biserica asta. Oricum, tu erai în drum în jos și când biserica a spus, hai omule, ești în mocirlă și fă-ți un pic tema de casă. Ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Dar nu, pentru că suntem... Biblia spune că leneșul are mâncare în față și nu-și duce lingura la gură. Haideți astăzi să nu fim leneși. Și astăzi, dacă te confrunți cu ceva, de exemplu, în domeniul banilor, spune, Doamne, cuvântul spune, cere și vi se va da. Astăzi îți cer. Eu așa o trebuit, după ce am plâns și am văzut că Dumnezeu nu este impresionat de lacrimile mele, nu am fost impresionat. Am încercat și prin credințe. Hai să vă spun ce am făcut. Eram odată, aveam nevoie să dau, o sosit ziua chiriei și nu aveam 40 de lire. Deci a fost, dacă chirie era 240 de lire, am avut 240. Și am luat eu 4 pii și zis, Doamne, așa cum Tu ai înmulțit pâinea, ține-mă așa 4 pii în mână, știi? Doamne, așa cum, îți dai seama, așa cum Tu ai înmulțit pâinele pentru mulțime, în numele lui Isus, 40 de lire, înmulțește-te. Și nu s-a înmulțit. Da, în numele, și-am postit și n-am mâncat în numele lui Isus. Dar de fapt Dumnezeu vrea că eu să aplic cuvântul lui Dumnezeu, eu să dau prin credință și să mă încred în Dumnezeu și să văd roadele. Nu pot să scurtez procesul. Nu pot să iau pe scurt. Nu este scurtătură, frații. Nu este scurtătură. Biblia spune, dă și vi se va da. Nu spune roagă-te pentru 4 pii să se înmulțească. Spune dă și vi se va da. Amin? Haleluia, haleluia. Haleluia. Deci atât am vrut să zic pentru astăzi.